ziua, vă prezentăm un BMW RT 1200 echipat și o motocicletă mai deosebită din prisma kilometrajului. Țineți-vă bine, ca și RT avem 32.000 de kilometri original certificați, atât cu carte service cât și cu istoric online. Avem controlul tracțiunii, parbriz regabil electric, ABS, mânere încălzite, ABS evident funcțional. Cam asta este motocicleta. Dacă vă uitați atent, avem în zona asta ceva mică imperfecțiune pe cutie. Cam atât.